cum ar fi să deschizi ușa unui imobil și să dai peste un dragon care se autoinvită la un șarpe acasă, o oaie care zboară pe o mătură magică sau un moș Crăciun care e de fapt un cățel. Ei bine, exact asta te așteaptă în Acasă la vecini, al doilea volum al seriei Minunații mei vecini. De data aceasta pășim chiar în interiorul căminelor vecinilor. Fiecare pagină e o vizită surprinzătoare. Pinguinii se mută în cartier, caracatița pleacă, un copac crește prin fereastră, struțul dansează, leii trăiesc ca niște aristocrați, iar prin apartamente bântuie fantome și vrăjitoare. Dar, la fel ca în primul volum, această carte e mult mai mult decât pare la prima vedere. Pentru cei mici, de peste 3 ani, e un joc de caută și găsește, care le stârnește curiozitatea și imaginația. Pentru părinți și cititori mai mari, devine o carte plină de subtilități cu straturi de satiră socială și referințe culturale din artă, literatură sau cinematografie. Și asta o face să fie perfectă pentru toate vârstele. La 3 ani râzi de vecinii drăzniți, la 6 începi să observi detalii ascunse, iar ca adult descoperi aluziile și umorul subtil. Cu fiecare lectură e ca și cum ai descoperi o carte nouă. Noi o adorăm. Astfel că, dacă vrei o poveste care să distreze, să surprindă și să rămână specială chiar și peste ani, Acasă la vecini e cartea perfectă pentru voi. O găsești pe www.edituracasa.ro.